Acum ce mai e? Doar domnul Corboreanu a plătit factura. Și lampa singură s-a stins. Mai ard un singur ferinar în față doar la domn primar. Asta a găsit care să spună Ilei Caragiale? Ba, pardon, se întâmplase să o spună ce dănase, pam, pam! Hai să mergem, si, dragul meu! E, cât crezi că poate să țină și pară? Hei! Dar de ce împreună cu noi? Au, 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 au! De o oră mă gândesc în piatea dumneata și ca că caut ca că mi-a numărul 6. Sfinte Andrei! Ajunge-mă să-mi găsesc iubimita! Ce cauz, dumneata, aici e teatru! Ca că caut ca că mi-a numărul 6. Eu nu vreau să te inimi, eu nu vreau să te copii, eu te-am văzut pâlpuit. Ce gălăgia asta aici? Tu dumneavoastră ești băba de joc de noi? Da, de unde? Ăsta e pâlpuit de adevărat. Nu mai marțea. Domnilor, așa nu se mai poate. Dumneavoastră când vă... Când cântați, vă pâlpâiți? A, mult mai puțin. Atunci, hai să cântăm! Este bine rușine, pâlpâiți-vă, pâlpâiți-vă, dacă țările luiți-vă. Este bine rușine, pâlpâiți-vă, pâlpâiți-vă, dacă țările luiți-vă. Se jură mulți că nu fură, dau declarațiile a mele, că sunt curat, stau din bucură și-a spus părinții la mele. Am visat o mamă mărtușe că are vom moștenitori și-a simânat în grăcătită cu demerze pe zișori. Este bine, pâlpușine, pâlpuiți-vă, pâlpuiți din toate țările, luniți-vă. Este bine, pâlpușine, pâlpuiți-vă, pâlpuiți din toate țările, luniți-vă. Și avocatul mai des mai rar și că mă știgă prop procesul doar după șpet și onorat. Co-co, corupția avem în țară, nu doi sau trei sunt frâncămii. Ba, pardon, de pâlpâiară, voiam să zic 30 de mii. Este bine, nu-i rușine, pâlpâiți-vă, pâlpâiți-i toate țările, uniți-vă. Este bine, nu-i rușine, pâlpâiți-vă, pâlpâiți-i toate țările, uniți-vă. Știi, ascultați! Pe scenă! Acolo!
Comandă? Pe unde umbli, domnule Pavarotti, de două zile te aștept. Urmează treci pe la mine, nu? Am avut treabă, da? Ce treabă ai avut? Vocalize! Maestru Marinescu a murit! Da, domnule! Ce-ți pasă? Ce-mi pasă? Păi după când am vocalizat până când am realizat plec, cred că-mi pasă, nu? Ascultă, domnișoară, n-am nicio datorie față de dumneata, da? Sunt un tenor liber! Ia, mă mir că nu l-a spus Gavita, tânăr, ești nimeni de bani și când o vrea să găsește nenea Dumitrache, femeie mai de urmare ca mine. Sunteți foarte spirituală, domnișoară. Ar fi trebuit să vă faceți comedian, că nu cântăreață pe cabaret. Și cum spune francezul, outfitter, ties. Seara,
Care e eu?
Eu? Mi bracia! Care eu, mi bracia? Dumneata, la ce vrei să alarmezi tot teatrul? Nu vezi în ce ținută sunt? De ce vrei să mă compromit? Gelozie, gelozie, che sile le dai cas. La naiba! O acolo în vitale. Ia-ți un tânăr și frumos. Și-a dumneata? Și cum a patrona? Soția directorului? Care tot soprană ție? Cum rămâne? A fost ceva mai din interes. Ca să... Ca pătrură! Solista? Mecro soprano! Spune-i când dorești dumneata, dar mie spune cum rămâne. Termin cu ea. De fapt am și terminat. Când? Acum 14 minute și 30 de secunde. Ce punctualitate! Și acum... Ți-ai pus să mă cucerești pe mine? Sigur! Domnule, dumneata ești... Sunt! Te nu? Sau taurul pulmonal al teatrului? Ca să nu vreau și eu din ceea ce oferiți. Dar e
eu sunt logotnica, domnule Micșune. Sunt un om, modest. Mă mulțumesc și cu tine sute. Ce referiți, domnule Micșune? Cine e? Eu, director. Deschide, acum, repede. Îți arăt acum, director, 3%. Nu deschizi? Da, nu pot. Sunt dezbrăcată. Nu-i nimic, îmi face plăcere. Am o problemă importantă. Eu unde mă bag? În sarcofag. Da-n cap? Nu. A plecat, Mititica. Sper că n-ai venit și dumneata să-mi declar iubire. De unde până unde? Eu sunt om însurat. O nevastă fidea? Și atunci. O nevastă fidea! Și atunci ce? Ce dorești? Vreau să te rog ca măcar la premieră să joace Virginica mea. Ea știe rog bine. Da, și eu știu. Ție-ți mai trebuie... Natalia, mai ai nevoie de repetiții, de foarte repetiții. Repetiții? Da! Mitocanule! Pastramagiule! La polițiune, Batista! Asta vine mai târziu! Deschide! Deschide! Borgia, Don Juan Casanova, deschide! Da, aboleu, nefastă mea, unde se mă ascund? Deschide! Da! O femeie goală e nenorocire, e prăpăt. Dacă mă prinde cu o femeie goală, ea, care niciodată și nici eu mă bag în gulat. Dacă poți! Da! Mai bine mă bag sub pat. Nu! Să rupă mâna, omochiule! De pate! Deschide! Deschide, madame, că am venit să o scoag! Aici trebuie să fie! Deschide! Odată! Aici e, că l-am căutat în tot teatru și nu e! Trebuie să fie aici! Nu! Aici nu e nimeni! Nimeni ești dumneata? Aici sunt eu? Și el trebuie să fie bulat! Nu, mă asigur că... Dumneata, nu mă asigur cu nimic! Da! Aici nu-i nimeni? Păi eu ce v-am spus? Dar de fapt, pe cine căutați? Îmi caut amantul, drăguță! Și eu, care am crezut că mă căutați soțul! Păi ce să mai fac, dragă, cu manga faula aia? Manga faula ai? Va să zic că eu sunt manga faula, nu? Și am altul cine? Spune că fac crimă de moarte de om! Stai, dragă, puțin! Adică Chiriac, cel din piesă! Doamne, ferește, dar ce credeai că... Așa da, vrei mai vrei să repezi cu el, nu? Sigur că da, știi foarte bine că este o scenă grea, că eu trebuie să mă prefacă, sunt îndrăgostită de el și de cine să fiu îndrăgostită? De pușul ăla cu coșul pe păstea. Da, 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 este. Da. Dar tu ce cauți aici la icoana asta? De nu te-am dat seama că ești crai? Spune că te omor, spune! Scena din Biblie, care ea era mărul lui Adam, lasă că știu ce fel de măr era ăla. Stai că am martor pe spiritor! Ieși, bă, de acolo, bre! Ia vino încoace, o să zic că și nu ești aici! Ia vino încoace! Ce faci aici? Tu mi-a dat la Virginica, ai venit? Nu, am venit, au, în lecții de cantul Dumnezeu e Pitonia! Da, Pitonia, nu să
vrei să-i dai cumva? Lecții de cap? De cine vreau să fie profesor? Mai e un profesor acolo! Ia terminat pe o dată! Ia manca farelor să vedem ce... Păi ce bune! Dar nu mai e reclamă! Înainte era bărbat, acum s-a deghizat în muiere. Bărbat? S-a deghizat în muiere? Ăsta e! Ăsta e pe palatul care s-a dat la voastră! Ziți-mă! Ziți-mă! Călător! Da! Tu, frate, n-ai fă omor pe nimeni! Taci tu! Bă, taci tu! Dumnealui, tată, dumnealui, este... Dar nu mai este aici, pentru că eu i-am telefonat să vină la camera numărul 6. Dar ce s-a întâmplat? S-a răsturnat blestemata aia de cifră și are venit în camera numărul 9. Și acum s-a ascuns de frica ta, tată, pentru că dumneata ești un tiran! Da! Cașo! Acum vorbesc cu ea. Și apropo, știi cine este dumnealui? Nu, n-am auzit. Îi spun eu cine este dumnealui, tată. Dumnealui este cel care a scris cronica aceea faimoasă în care lăudăm spectacolul nostru. Eee, serios? Cât se poate de serios? Felicitări! Că ia asta? Dar tu, mă, tu ce căutai aici la asta? Tu ce căutai aici? Ce căutai? Tu ce ești nefericit care suferă peste poate și iubești la înnemurirea? Da, ia jură! Jur! Lasă, dragă, dacă dânsul e cu articolul! Că pe urmă stâng și judecând drept. Ce vina are de-a lui? Nu? Om tânăr, ce să caute de-a lui? Om tânăr la maică ta. Așa cum crezusem eu la început. El e tânăr, e talentat, nu ca mărta. Stai, dragă! Stai, dragă, puțin! Crași! Că mai stârnesc pasiuni! Crași tu! Ce-a stârnit-o al dracu? Acum vorbesc cu dumnealui! Bravo, tine! Vino, uite-l! Frumos articol! Cu tren, cu sumită, cu cau-cau! Ce mai vorbe alese? Încă o dată, bravo! Auzi, stai! Și zi așa, o căută din viucinică! Așa e? Mi-a spus și mie! Ce ești, domnul șiniță de partid? Congresul al 14-lea? Ce căutați cu toții în cabine la bădicii mele? Lasă-o! Acum vorbesc cu dumneavoastră. Din motive profesionale, o ajutăm pe dânsa cu toții să-i vedem să învețe bine rolul, nu? Păi, așa dezbrăcată? Păi ce are? Și cu toți odată? Păi dacă e generală, zi dreapă și ceva. Vino, omule! Păi, cravagiule! La poliții mei! Bădiță! Ele lumii drage! Și mai e unul? În Egipt face pătuța, da, în camon. Să trăiți, și colonel. Colonel? Da, fost colonel de securitate. Actualmente, om de afla. Și el? Ofițer sub acolo. Da, am văzut. Bac-o pe rele, să-ți dă-mi bani, dar cum e tu să faci, cum e tu să faci, bani, mai degeți, mă. O pereta, te mă ridicați. Să trăiți, permite să raportezi. Domnișoaref... Ce-a făcut? Domnișoaref... Ce-a făcut, omule? Poți să renunți la acoperire. Renunț! Să trăiți, permite-ți să raportezi. Si. Domnișoaref... Foarte cu minte! Eram sigur de asta, de-aia și vreau să iau de soție. Și tenorul meu? Ce vreau să zic? Enrico! Flamanda! Enrico! La pompier! Pompierul meu unde e? O fi la vreun incendiu. Nu e, că m-am interesat. E de necrezut, dar în București nu arde nimic la ora asta. Aici trebuie să fie.
Da, eu simt după miros. Pompierul meu aici e. Nero al meu aici e. Cum ați spus, Nero? Cine-i Nero pe la Pădescu? Da, chiar el. Nu se poate, da. Pe el ține la onoarea nașului său. Pe cine l-a făcut ofițer colonel că la pompier. Și cu certificat de revoluție. Da? Se poate, da. Dar ce e aici sub cuvertura asta? Aaaa! Cotoi, bătrân! Dai că nu e ce crezi. Ce faci tu aici? Așteptai să vină în pații de odișoară? Ai? Răspunde că te sinucit cu mâna mea? Da, spun imediat! Eu m-am astuns aici ca cumva înainte de premieră să aibă loc un incendiu, o explozie, să vină un terorist pătit, că te auzi și cu ei. Să trăiți? Să trăiți de orice era! Accept la portul meu. Păi nu se putea uita la codul meu la un pocioroc ăsta. Ai, Iurea! Ce putea să vadă dumneavoastră sub pătura aia? Ai încercat să mă înmișel pe mine. Pe mine trebuie să pot totdeauna. Fica! Caragiale, caragiale, cum să nu faci tărăboi? Când tot ce ai scris fatale, e azi ai doma la noi. Frumos, știam eu ce investesc bani. Vă mulțumesc, vă mulțumesc din suflet. Și voi ce mai stați aici? Și n-a dat ce umbre așa de spuiată? Tu de ce schimbă? N-a putut. Cum? N-a putut să mă schimb. Eu am înțeles cu totul altceva. Hai, pleacă de aici și de schimbă, că s-a apropie finalul. Care final? Nunta! Care nuntă? Păi, domnul Micșunel cu Donșoara Anacova. Domnul Ziaris cu Fimea. Eu cu pompierul meu, ca să nu mai scap din ochi. Și tenorul nostru, dacă dorește, cu Donșoara. Nu dorește. Dacă nu, nu. Nu, nu dorește. Dar tu de unde știi? Pentru că știu, dragă, din experiența mea vastă, pentru că este tânăr, trebuie să își trăiască viața, nu dorește. Dar poate că vrea, de ce nu-l întrebi? Nu vrea! Ba vrea! Nu vrea! Ba vrea! Nu vrea! Ba vrea! Dar să nu te bagi! De ce? Să nu te bagi, pentru că dumneata nu știa că așa te teacă! Ești colaboratoare, din aici! Adică ai fost colaboratoare, treci aici! Dar din brațea! Dar doamne are dreptate, dar nu, încă nu sunt pregătit, dar pot fi cavaler de onoare, da? Foarte bine, foarte bine. Și dumneata, eventual, domnișoară de onoare. Domnișoară? Da. Și cu Caruso junior? Da. Care Caruso? Junior. Ia putut! Da, ce? Da, tragă puțin! S-a scuțit să se nască! Să vedem dacă are talent, dacă are poate! Mai ce se întâmplă în teatru ăsta? Tași tu! Acum vorbesc cu dumnealui. Mie îmi pare rău că nu sunt iar bătut. Da? Iar mire. Cu așa o soție ca Donșoara Anacobra. Băi! Anacobra! Nu uite